Ok, bună și bine v-am găsit la un nou episod din Brawl Stars. Data trecută ce era videoclip cu că l-am luat pe el, am zis că vom face și un live stream, de-abia când se va face noul update și v-am anunțat că, da băieți, l-am pe Gale. Mie mi-a picat Gale de-abia ieri, dacă nu înșel, da, ieri mi-a picat Gale, a fost cel mai tare lucru. Și acum vreau să fac foarte încet conturile pe care am eu. Am decis astăzi să vă arăt conturile pe care le-am luat eu și să vă explic mai multe chestii despre Brawl Stars care sunt neștiute. Dar nu chiar neștiute, niște chestii despre cât de norocos poți fi ca să spige ceva. Și cât de nu poți să fii așa de norocos. Ok, deci o să vă zic cele mai enervante lucruri și lucruri pe care nu le știți despre Brawl Stars, dar 5 chestii am despre Brawl Stars pe care nu le știți deocamdată, chestii foarte importante. Ok, prima chestie este, prima chestie, 1. Azi să vă prezint conturile pe care le am eu. Este acesta, primul meu cont, cu 11.505, care am doar, deocamdată trebuie să mă întreb spre 12.000 și am făcut expert și am niște 25 de brawler și singurul meu brawler cel mai bun este Leon. Următorul cont, băieți, este acesta Luca Boss, în care o am pe Tara, o am pe Gina aici și pe Tara deocamdată. Ok, mai este acest cont, nu mai există din păcate. Agent 47 a fost tot pe tableta aceasta, dar din păcate nu mai e și mi-a picat B atunci. Următorul cont este Sosi Jobi, băieți. Sosi Jobi este. Ați văzut și pe canal. Următorul este acesta, Ionuț Radu, este tatăl meu, dar de fapt eu mă joc mai mult pentru că el nu se joacă. Da, i-a picat Frank fix ce eu n-am. Și ăsta este contul tot al meu. Dar nu e chiar al meu, este unui prieten, ca să zic. Și crowbossing suntem noi cu gay, normal, că nu avea. O să facem o mică pauză și după aia cred că să ne întoarcem. Ok, am revenit, băieți, și astăzi o să vă zic că problema cea mai problema mea este cu oamenii care au prea mulți brawler și așa mai departe, pentru că au brawler care mie chiar nu plac. Nu, au brawler care mie îmi plac și nu înțeleg cum mine nu pic, doar la contul ăla de 11.000. E bineînțeles, sunt unii care la 11.000 au chiar toți brawlerii pe care vedeți aici. Și eu de ce nu i-am? Nu știu. Dar pe contul ăsta este cel mai norocos. Cel mai norocos cont pe care l-am avut vreodată. Să vă zic și de ce. Pentru că l-am pe Gale, băieți. Pentru că Gale nu l-am pe niciun cont. Și mai ales foarte mulți oameni, nu din comentarii, nici că nu am început episoade, nici când am început canale, am avut niște oameni care mereu mi ziceau, bă, fă tu un canal de YouTube, bă, începi tu un canal de YouTube, că ești prea top. Și mai departe. Ei bine, eu ce am făcut? Păi, am zis, dacă vreau să fiu și eu ceva, păi de ce să nu fac propriul meu canal de YouTube? Ei bine, uite că mi l-am și făcut, am și postat episoade. Îmi pare dacă se aude ceva de geamul deschis, e foarte ca la mine, sunt 33 de gara de afară, 30, aproape. Și cam asta. Hai să dau meci și să vă zic 5 chestii care sunt enervate de vreau. Ei bine, primul lucru este de la Meti, care e și prietenul meu Meti. Am pe YouTube am dat foarte multe like-uri la el, m-am abonat și comentarii vorbesc cu el mereu. În comentarii, live-uri și așa mai departe. Dacă știți pe Meti, dați un like
și sau scrieți în comentarii dacă știți pe Miti sau dacă nu puteți scrie Mati, Mei, da, Mei ceva de genul, Mei tâi, Mei tâi, așa cred că cheamă, da, așa cheamă, n-aș da, dacă mă jel, dar nu mai țin minte. Chiar mai țin minte de mult pentru că bine, eu, cum să zic, Meti, odată chiar m-am jucat cu el, dacă știți sau nu, nu cred că a făcut videoclip, nu mai țin minte, nu cred că a făcut videoclip, dar m-am jucat și eu cu el. Asta pentru că m-am jucat și eu cu el odată, am zis comentarii, chestii care, ca să mă ca să mă vrea să ne jucăm. Până la urmă a vrut să ne jucăm la contul de 11.000. A fost surprins când a văzut că am 11.000. Dacă credea că ăsta e din nou un om de ăla care are doar 500 și mai departe. E bine, nu. Eu am 11.000. Bă, eu sunt băiat, mă. Eu sunt băiat adevărat, mă, cu 11.000, frate. Eu nu cu 10.000, Doamne. Bine, nu stau cu 5.000. Și vreau să vă zic să nu uitați să dați un like și un subscribe dacă mai vreți episoade. Dacă mai vreți episoade cu Brawl Stars. Dacă mai vreți episoade cu Brawl Stars, trebuie să dați un like și subscribe. Și să scrieți în comentarii ce credeți voi că este care vă pare cel mai enervant lucru pe care vi-l zic eu. Începem. Primul lucru enervant este când ai, poți să piceți pe cineva gadget, cred că ați auzit și la Meti, dacă nu mă înșel, când ai șansă la brawler bun și îți dă un gadget sau un star, te enervează maxim. E bine, e adevărat și pe mine mă enervează câteodată. Îți dau liter, nu vreau acum să zic mai departe. Da, deci este enervant, băieți, chiar este enervant, deci chiar este. Nu glumesc. Chiar este enervant chestia asta. Cu că nu știu ce, că nu știu ce. E chiar enervantă. Că ești la brawler bună și ai loc de ghide sau star power. Știți? Și când vreau să-ți dea un ghide sau star power, când vrei să fii un brawler rău, îți dă ghide sau star power. Ziceți și voi în comentarii. Deci, ziceți care vă place vouă, care credeți că e cel mai enervant lucru. Al doilea este când vezi că tu vezi o frunză, da? Deci vezi o frunză de aia, nu știu ce, mai ai puțin HP. Și te vede unul, știți? Intri în tu fiș și este unul care nu știi că e acolo. Și ce crezi? Te omoară. Și ce zici? Mamă, te enervezi maxim. Asta se întâmplă și mie câteodată. De foarte multe ori mi s-a întâmplat. E enervant rău chestia asta, deci e enervantă, vă zic eu. Cel mai enervant lucru pe care l-am simțit vreodată pe bune, frate, deci pe bune, da, e nebun. Al treilea lucru este când ai un brawler de power 1, când ai un brawler de power 1 și ăla are star power și te bate dintr-un shot, îți dă un shot ce mult direct. E enervant rău. Doar dacă ești fraier, știi? În caz de când ești fraier așa, da, atunci. Okay. Și cu o chestie, vedeți acolo la Barley ăla cum îl cheamă? Citiți acolo, puneți stop pe video. Și dați faceți cu ce nume și-a pus. Cred că e român, frate, cred că e român. Fă ce nume și-a pus, nu te cred. Nu te cred, ce nume și-a pus? Ce nume și-a pus, Doamne ferește. Bă, Doamne, și-a pus numele ăla, nu te cred. Da, deci puneți stop pe video să vedeți ce nebunie a scris ăla, prescutare la chestia aia. Da, la ce mă refer, prescutare la chestia aia.
E băiatul și mai departe. Da, că a murit. Nu! Nu! Am pierdut. Ok, să continuăm cu chestia. Al patrulea lucru este așa. Când vezi unul care e prea bun și pe tine pur și simplu nu ești bun și ești ca un fraier la 0 trofei și vezi unul că l-are pe Leon în meci. Ce te apucă? Te apucă nervii cât te omoară? Adică un profesionist într-un meci când ai de-abia 0 trofei, va bine să credeți? Normal că e enervantă chestia asta, adică te enervează și la căpățână, pe bune. Nu te cred, deci nu cred. Cred că este chiar foarte, foarte enervantă chestia asta. Și ultimul lucru, mi se pare mie cel mai enervant lucru, când vezi că unul întâlnește, dacă te joci în echipă și așa mai departe, vezi în echipă că joacă ca un dopi. Da, deci joacă ca... Habar n-are să joace, habar n-are, deci nu știe nimic, nu știe, habar n-are ce se joacă, ce face, ce trebuie să fac, ce trebuie să fac, nu știu de ce trebuie să fac chestia aia, cum trag, cum, așa mai departe. Să-mi ziceți comentarii că ăsta e cel mai enervant lucru din mine. Sau mai este o chestie, parte tot din la fel. Când vedeți că un om te enervează la creier cu o chestie. Când vedeți că unul, pur și simplu, se cam uita care era chestia. Da, gata. Când vezi că unul este întreabă prea mult cu de ce sau că este idi, știți? Ceva de gen, nu? Da, deci e adevărat. Băieți, nu e chiar enervant când ai în echipă un ăla și mai ai de la. Dacă i-ai pe amândoi de-abia, normal că s-ar putea să știți, până la urmă n-ai ce să faci. Adică... Vreau să-mi ziceți mai vorbit. Vorbesc engleză și român. Atâta este, deci nu știu mai mult. Nu știu, îmi scrieți în comentarii ce limbă vorbiți voi mai. Adică ce limbă vorbiți voi, în afară de român. Dacă sunteți români, scrieți în comentarii. Dacă sunteți englezi, scrieți în comentarii. Dacă sunteți englezi, căutați pe Google Translate. Cauți pe Google, deci dacă sunteți englezi sau un alt ăsta și așa mai departe, trebuie să scrii Google Translate. Da, Google Translate și vă va da, nu mai țin minte ce vă va da, dar am uitat complet ce vă va da. Vă va da limba în care vorbesc eu acum. De exemplu, dacă voi sunteți englezi, căutați pe YouTube, doamne, pe Google Translate, sau puteți să cauți, da, pe Google, vă duceți pe Google și căutați Google Translate și vă dă, scrieți acolo ce înseamnă, de exemplu, albastru. Și scrieți acolo albastru și zice blue, adică și așa puteți să aflați. Deci, cam asta e ce vreau să vă zic. În rest, chestia că vă face și un live special de ziua mea, nu glumesc, live-uri speciale în fiecare zi când este ziua în care mereu când e ziua mea, speciale, cu jocuri speciale sau cu scrieți comentarii
Vreți să scrieți în comentarii fix când o să fie ziua mea, atunci mâine, atunci, mereu. Nu e ziua mâine, dar când o să fie atunci, atunci vom face un live special de ziua mea. Da, aveți. Deci, live special de ziua mea, nu știu la ce oră să vă zic. Deja bar, n-am la ce oră. Ce live? Da, chiar nu știu. Ok. Ok, băieții mei, cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți episoade cu acest joculeț, nu uitați să dați un like și subscribe și să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să ne mai jucăm și eu o să ne jucăm. În afară de jocuri care sunt pentru mai mult, doar pe tablet. Ok, ne vedem pe data viitoare cu un alt joculeț. Pa, pa!